Bună dimineața, stimați prieteni! Am depășit deoarece minute bune prima parte a emisiunii. A doua parte a emisiunii, așa cum bine v-am obișnuit în fiecare zi de luni până vineri dimineața, vorbim despre intervalul orar 9-11. E bine, a doua parte a emisiunii vine de fiecare dată cu invitații speciali. Cu atât mai mult este special această dimineață, pentru că, iată, avem parte de a povesti câteva lucruri destul de interesante. Noi am ales ca și titlu Artele marțiale, alegerea perfectă. Și o să încercăm să argumentăm și, bineînțeles, invitații noștri speciali vor argumenta despre ce vorbim noi aici. Când vine vorba despre arta marțială, de ce spunem că este alegerea perfectă? Am putea porni simplu de la ideea că orice sport, până la urma urmelor, este o alegere perfectă. Dar când vine vorba despre artele marțiale, asta doar așa să le facem în ciudă celor care aleg fotbalul ca și, mă rog, un sport perfect până la urma urmelor. După pățania de aseară cu meciul cu Turcia ne-am lămurit. Mai bine o dăm pe arte marțiale, băi băieți, că nu se mai poate. Stimați prieteni, avem deosebită onoare, plăcere de a-l reinvita, de a ne reîntâlni, de fapt, cu sensei Gabriel Mareș, 3 ani, clubul Jiu-Jitsu Musashi Piatra Neamț. Bună dimineața, bine ați venit! Bună dimineața, mulțumesc pentru invitație! Și este cu atât mai specială în această dimineață întâlnirea noastră, cu cât, iată, vă putem demonstra dumneavoastră, telespectatorilor, copiilor, bunicilor, părinților și oricui doriți dumneavoastră că, iată, artele marțiale este o alegere perfectă. Avem 3 argumente destul de serioase în persoana celor 3 eleve care au poposit alături de noi în această dimineață. Vorbim despre, în imediata mea apropiere, în dreapta ecranelor dumneavoastră, Tamisa Tudose. Bună dimineața, Tamisa! Tomasina. Am avut probleme, să știți. Și colegii mei de la grafică, aceeași problemă au avut-o ca și mine. Tomasina, mă scuzi? Bună dimineața! Bună dimineața! Andra Maria Neguț, mai simplu, bună dimineața, Andra! Bună dimineața. Și Lia Levitski, bună dimineața, Lia! Bună dimineața, bine v-am găsit! Așa că, noi ne-am sfătuit în felul următor, de aia sunteți dumneavoastră în această dimineață pe această canapică, în cadrul unei emisiuni la STTV, Ești Matinal se numește emisiunea la care participați. Să știți, poate vă întreabă cineva. Bun, ne-am sfătuit cu domnul sensei și am stabilit în felul următor. Domnule, mai este o săptămână până începe școala și atunci ce facem? Că dacă începe școala, nu mai pupăm noi, eleve talentate ca voi, vorbim despre sportul, arte marțiale, dar întâlnirea noastră, pentru că sunteți cu orele de curs atunci când începe școala, nu mai poate avea loc. Și atunci am zis, sensei, neapărat săptămâna asta să rezolvăm problema. Bună dimineața! Apropo că începe școala, cum vă simțiți? Mai aveți o săptămână, mai puțin de săptămână? O să ne fie doar de vacanță, dar trebuie să fim și educați. Da, asta e. Cu alte cuvinte, vacanța asta mare ar trebui să fie mai mare decât de obicei. Da. Așa. Și, Andra? Îmi place că începe și școala, că mă întâlnesc cu colegii și cu profesorii. Am înțeles. Dar îmi pare rău că se duce și vacanța. Corect. În vorba nepoțelului meu. Îmi pare bine că începe școala, dar după vreo 2-3 săptămâni o să-mi pară rău că a început. Asta e. Și, Lia, tu ce... Încercăm să ne distrăm la maxim pe ultimele zile, cât mai putem. Așa După e. începe munca. Asta este Anul ăsta, spiritul. domnișoara Lia are bacalaureatul. Va fi un an greu. Corect. Să facem prezentările până la capăt. Tomasina este elevă în clasa A. 5-a. A5-a. Andra este elevă în clasa A. 8-a. 8-a. Și Lia în clasa A 12-a. Da. Am venit la dumneavoastră pe platou cu 3 din multele eleve pe care le avem noi în club, în stadii diferite de școală. A 8-a, a 12-a, a 12-a și la școala generală. Dar ce le leagă pe toate 3 cele eleve care le vedeți alături de noi în această dimineață este faptul că ele au ales artele marțiale ca sport. Le leagă hobby, ambiția. vă place, nu știu, ce v-a atras la acest sport? Haideți să facem
așa, o introducere la ceea ce discutăm în această dimineață. De ce ar trebui să zicem noi, uite acolo unde este scris artele marțiale, alegerea perfectă? Am ales artele marțiale pentru că știu că în viață îmi vor folosi. Adică, te cheamă mama la bucătărie, dă-mi te rog, ajută-mă, uite, cozonaci de Paște, ouă de Paște și așa mai departe, la Crăciun trebuie altă masă copioasă pusă acolo în fața oaspeților și repede, te descurci. Ai reacții prompte, să spunem așa. Tu? Eu, de plăcere. Am văzut și prin filme și mi-a plăcut foarte mult. Corect. Și Lia? Îmi place pentru că este un sport ce îți întărește caracterul, îți oferă oarecare libertate. Corect, continuând ceea ce și Tomasina spunea mai devreme, pentru că o să te ajute în viață, nu? Da. Noi mai șugubeții ăștia băieți pe care vezi pe aici, oricum, Tudorel, mă rog, nu e treaba lui oarecum, dar, sunteți tineri, da, să știți, ca spirit de glumă, da? Noi când auzim de o fată că practică artele marțiale, ne gândim de 3 ori înainte de a ne da întâlnire cu ea în oraș, da? De a ieși la un suc, de exemplu, la o plimbare. Și, bă, dacă spun ceva greșit, s-ar putea să mă coste chestia asta. Nu o să vă întreb dacă aveți prieteni, dar pe cineva drag tot aveți până la urma urmelor. Dar cum se comportă băieții când au auzit de voi cu artele marțiale? Adică vin la voi și spun, da, uite colega ce, da, vrei să te ajut într-un fel sau altul, niciun fel de problemă. Nu, ei se comportă normal. Adică nu le este frică. Că eu oricum nu o să le fac nimic, indiferent ce o spune. Dar ar trebui să fie un semn de exclamare acolo. Atenție că s-ar putea să... Da, nu mă deranja prea mult. Și la voi, mă rog, în cazul Liei e mai mare, băieții de clasa a 12-a sunt mai, mă rog, îndrăzneți, să spunem așa. Nu simt niciun fel de schimbare. Așa. Andra, la tine, la clasa 5-a? A 8-a. Mă spun, 8-a? Cred că trebuie să fac și eu niște ore de arte marțiale. Încerc mai mult să nu se afle. Așa? Păi de acum știu o țară întreagă. Da. Nu, la mine la școală. Uneori să nu se afle, că e mai bine să știe mai puțin. Nu ești sigură de ce reacție o să ai la un moment dat? Da. Păi, ce reacții să aibă la un moment dat Andra decât cele învățate la cursurile de arte marțiale? Mai glumim, să știți. Da. O să dăm cuvântul și domnului Sensei acum, că, na, gata, am vorbit destul deocamdată în introducerea temei noastre de astăzi. Spuneați, domnule Gabriel Mareș, că aceste eleve sunt la început de drum. Da. Ne pregăteam să spunem, pentru că, iată, o vedem pe Tomasina, are deja centura galbenă. Lia, clasa 12, are centura verde. Bun, toate sunt la început de drum, în sensul în care, iată, n-au apucat să participe la un turneu destul de serios în sportul ăsta. Probabil și când ai centura neagră, ești tu la început de drum. Deci nu numai culorile centurilor îți dă începutul de drum. Dar fetele de față sunt chiar la începutul de drum în artele marțiale. Andra are centura albă cu tresăruși și are doar câteva luni la mine în sală. Domnișoara Tomasina aproape un an, că e prima centură colorată din cele care vin. Iar domnișoara Lia face de 3 ani de zile în sală, având centura verde. O să la început de drum, dar asta nu le împiedică să facă școală, să vină la antrenamente și să facă un parcurs al vieții în mod normal, al zilei respective. Iar alegerea perfectă pe care, probabil că în viață, orice alegere e perfectă în perioada când treci de ea. Probabil când o să le folosească artele marțiale într-un moment de criză, o să-și dea seama că alegerea perfectă pe care au făcut-o cu bună știință. Sigur că da.
și să vă spunem un lucru. Dar cum începem să dezvoltăm? Știți, gata, am făcut introducerea. Bun. De ce ar trebui aceste arte marțiale să spunem că e alegerea perfectă? Spuneam ceva mai devreme. Pur și simplu pentru că este un sport. Orice sport care te solicită, ce înseamnă când faci sport? Doamne, mai transpiri, mai faci exerciții, te simți altfel, adică nu stai în fața calculatorului și ce mai face unul, ce mai face altul pe Facebook și alte genuri de jocuri și așa mai departe. Orice mișcare este bună pentru că îți întărește fizicul și nu numai fizicul. Vorbeam la un moment dat cu domnul sensei Gabriel Mareș despre faptul că acest sport, mă rog, după 2-3 ore de antrenament, după o zi destul de solicitantă la serviciu, la școală și așa mai departe, când ești și psihic puțin mai înfierbântat, așa să spunem, și fizic și așa mai departe, după o oră, 2 de antrenamente, ajungi acasă, ești ca nou. Ai putea foarte bine să începi practic o a doua zi sau alte activități în continuare, deși ai avut o zi foarte solicitantă. În cazul dumneavoastră, cum este? Da, este o zi solicitantă, dar dacă la antrenament nu execuți corect, ești varză. Ești corect. Varză, dar să spunem așa, Tomasina, dacă ești varză după ce vii de la serviciu, după ce vii de la școală, da, apuci prânzul și mergi după aia la aceste antrenamente. Adică eu mă refeream și la latura asta psihică. Doamne, e greu, nu facem exerciții, sunt varză, poate am prins o zi cam proastă, dar după aceste antrenamente, doar pentru simplu fapt că fac mișcare, mă concentrez la ce am de făcut și așa mai departe, când ajung acasă, zic, da, uite, pot să dorm liniștit noaptea asta. Nu? Da. Așa se întâmplă și la Andra? Da, la mine e mai mult școala pe primul loc și după aia. Am înțeles, da, simți o diferență? Adică da. Te-ai simți altfel, nu urmezi, de exemplu, un elev din clasă de la tine, nu urmează niciun fel de alt hobby sau artă marțială sau alt sport, da? Nu urmează alt sport. El are școală, după aia se duce acasă. Mai stă pe calculator, mai nu știu ce. Adică asta e, simți această diferență în cazul tău? Da. Adică e bine că faci un sport, nu? Desigur, mai bine să faci un sport decât să stai în fața calculatorului sau televizorului. Am înțeles. Bun. Și fizic, cum te simți? Adică după ce vii de la antrenamente varsă Foarte ca bine. Și Tomasina? A? Foarte bine și cu o plăcere foarte mare. Asta urmăream de fapt. Și acum o să ne explice foarte clar Lia, că ea după 3 ani de arte marțiale. În primul rând, în timpul antrenamentelor, pur și simplu te relaxezi psihic, uiți de toate, concentrându-te la ceea ce ai de făcut, la tehnicile pe care le punem în practică și asta te ajută foarte mult, nu? Da. Doamne, mă debarasez de toate problemele. Da. Hai să faci. Și după antrenament ești ca nou. Corect. În momente în care ești într-un impas, să spunem, și fizic și psihic, așa, nu mai știi încotro să o apuci, stai pur și simplu, te întrebi ce caut eu în viața mea până la așa. Da, știi, mai este o regulă. Nu, băi, număr până la 5, regula aia de 5, 1, 2, 3, 4, 5, după aia mai stai să mai zăbovești. În cazul vostru, pentru că lăsați orice deoparte în timpul antrenamentelor, ajută foarte, foarte mult. Da. Și bineînțeles, adăugat și cu exercițiile fizice, trece ziua altfel. Probabil că sportivii de față, fiind prea tineri, nu-și dau seama de valoarea sportului în societate. Dar cu siguranță dumnealor, fetele când vin la sală și începem antrenamentul, ele când pleacă acasă cu siguranță corpul răspunde altfel la somn, la greutățile de zilei care urmează. Și atunci orice fel de sport, nu cred că numai artele marțiale, te ajută să depășești a doua zi, o zi mai grea decât ziua precedentă. Am înțeles. O să le rugăm pe cele 3 fete, foarte vorbărețe, ați văzut. Ele mai mult fac decât vorbesc și este un lucru la fel de important. Cum decurg orele de curs?
ne referim la cele nu de curs de la școală, cele normale cu algebră, matematică și fizică și toate cele acolo, ci ne referim la orele de sport, de arte marțiale. Sunt ușoare. Învățăm multe tehnici care o să ne prindă bine, mai ales în competiții. O ultimă tehnică pe care domnul sensei Gabriel Mareș ți-a arătat-o, care? Nu mai amintesc exact numele. No, ce ai făcut? Da, ce ai făcut la sală, ultima oră sau ultimele ore? Mai nou. Bănuiesc că nu de fiecare dată, la orice oră de curs la clubul Jiu-Jitsu Musashi Piatra Neamț înveți genoflexiuni, de exemplu, nu? Nu. Sensei vine cu ceva atunci când consideră că ești pregătită, îți vine cu o metodă, vine cu un exercițiu de arte marțială. Doamne, ești pregătit să faci acest lucru. Atenție foarte mare. No. Ultima dată, sensei, la tine cu ce a venit? Un kata din Seiza. Un exercițiu de autoapărare care se numește A kata. fost greu? E greu? Nu. Te simți... Deci, Da, care se numește kata, e o luptă imaginare cu unul sau mai mulți adversari din poziția de șezut, deci din genunchi stând pe saltea. Se numește kata seiza. Ca să înțeleagă toată lumea despre ce e vorba. Corect. Și a fost greu? Nu. Câte persoane imaginare te-ai gândit tu așa că... Una. O singură persoană. Pentru început, e mai bine. O să ajung și la 3-4 persoane și așa mai departe. Bun, trecem la eleva de clasa 8-a, Andra Maria Neguț. Mă rog, tu ești poate și mai la început. La tine cum decurg orele de curs? Foarte bine, îmi plac foarte mult rostogolirile care le facem la sală. Asta ține de încălzire. Așa. Și după aia începe antrenamentul cu un coleg. Începem acolo câteva mișcări, cum ar fi o sotogari. Am înțeles. Uite, acum mă gândesc faptul că și rostogorilele astea au rolul lor, pentru că în fiecare iarnă aflăm. Mulți oameni au ajuns la urgențe, ba cu piciorul rupt, ba cu mâna ruptă, ba cu o coastă. E important să știi și cum să cazi, nu? Da. Da, corect. Așa. Și Lia, tu ai ceva 3 ani, ai ajuns la ce? Câți parteneri imaginari te lupți tu acolo când faci exercițiile respective? În primul rând, antrenamentul începe prin încălzire, urmat de căderi. Este foarte bine să știm să cădem. Da. Iar apoi învățăm tehnici noi sau le aprofundăm pe cele învățate anterior. Am înțeles. Bun. Acum sper să nu mă înșel. În genul acesta de arte marțiale, la Jiu-Jitsu, domnul sensei nu vă învață oarecum și tehnici din astea de prindere așa mai care poate nu se văd la prima vedere, dar care sunt foarte importante. De exemplu, vine un coleg supărat la tine, păi hai să dăm noroc, dau eu noroc cu tine de nu te vezi. Uite, nu? Sunt tehnici din astea de prindere, cum să-ți mobilizezi adversarul și așa mai departe, da? Da. Învățăm puncte de tensiune, de... Am înțeles. Dacă eu îți întind mâna mea acum, știi care sunt punctele mele de tensiune? Puncte de presiune. Depresiune. Depresiune? Sunt și de tensiune, să știți. Da? Unde? Uite, arată-mi și colegii mei poate o să... ușor, da? Așa. Deci eu dau noroc cu tine și tu presiunea cade în... Aici. Unde? Da. Aici, nu? Aici, nu? Da. Așa. Interesant. Bun. Putem da și noroc? Cu sensei mă mai abțin. Oricum, nu este război, este pace între noi. Sigur că da. Bun. Ce urmează, sensei Gabriel Mareș? Bun, vorbeam despre faptul că cele 3 eleve sunt la început de drum. Întrebarea mea către sensei a fost și următoarea, înainte de a intra în legătură directă în cadrul emisiunii noastre. Dacă ați participat deocamdată la vreun eveniment major, adică serios, adică un concurs, fie el național, fie internațional. Bun, pentru că vă aflați la început de drum, sensei Mareș a zis, doamne, deocamdată nu, dar
ele promit pe viitor și, bineînțeles, în viața oricărui sportiv, că nu mă duc doar așa de amorul artei, vine și acest moment. În cadrul unui concurs, să merg și să dau totul pentru clubul meu, pentru mine în primul rând, că am învățat atâtea, și să demonstrez și celorlalți de la club, inclusiv sensei Gabriel Mareș, că iată, am învățat foarte multe lucruri. Să nu cont că suntem un club tânăr în Piatra Neamț, avem doar 3 ani de zile de la înființare. Ne e greu să scoatem după 3 ani de zile. Bine, acum sunt și copii foarte talentați care imediat ajung în competiții, dar în 3 ani de zile să scoți un sportiv ca să duci la competiție, nu ca să participe, ci să și câștigi. E greu. Fiindcă la noi sistemul de arte marțiale se fac de doar 3 ori pe săptămână, nu se fac ca într-un liceu sportiv unde efectiv faci 5 zile pe săptămână. Iar la momentul respectiv, fetele fiind chiar la început de drum, prefer să le mai țin sub antrenament încă câteva luni, un an de zile, fiindcă dacă le ducem la o competiție și pierd, am ocazia să și le pierd din sală. Adică ajung la o linie în care zic că eu nu sunt făcut pentru acest sport, nu mă mai duc, m-am făcut de râs. Și atunci când eu cred că ele dețin o bază a tehnicii, nu vârful tehnicii, o bază a tehnicii, și putem veni acasă, în primul rând, întregi, accidentare, și în al doilea rând cu o medalie, cu cea mai mare plăcere. Eu cred că cele 3 de față vor avea un cuvânt de spus în artele marțiale românești. Corect. Apropo că veni vorba despre asemenea momente. Artele marțiale implică și psihic și fizic, fără doar și poate. O să întreb domnișoarele în această dimineață dacă au prins un astfel de moment până acum, dat fiind faptul că, așa cum spuneam, vă aflați la început de drum. Da. De exemplu, pentru Tomasina, a fost un moment de când mergi tu la cursurile de arte marțiale și ai spus, gata, până aici, nu mai pot. Nu, n-am prins niciodată un moment ca ăsta, n-aș vrea să renunț niciodată. Așa. De ce nu vrei să renunți? Pentru că este un sensei foarte bun și m-am atașat foarte mult de colegi. Corect. În cazul Andrei, povestea care este? Adică ai simțit până acum un moment în care să spui, doamne, mai bine făceam alt sport sau îmi vine greu? Nu regret deloc, fiindcă sunt aici. Bine, întrebarea era dacă ai prins un moment de acesta în care să spui, doamne... N-a existat. Nu? Ok, bun. Acum, la 3 ani după artele marțiale, e cam greu să-ți mai amintești de un astfel de moment, dar... Încă nu a fost. Și apropo de competiții, pentru mine nu cred că ar fi situat în ultimul lucru pe care l-aș face pentru acest sport. Ca și obiectiv, da, vorbim de obiectiv. Pentru că, în primul rând, e important pentru mine, pentru efortul fizic pe care îl fac, pentru tehnicile învățate, să știu să îl pun în aplicare dincolo de sală, în afara sălii. Am înțeles. S-a întâmplat vreodată să aplici o corecție a unui elev care nu prea te lăsa în pace? Nu. Stai în banca ta acolo, că da. dau eu noroc cu tine și ai să vezi de ce sunt în stare. Bun. Corect. Credeți că pe viitor inevitabil vor veni și, cum spunea Sensei ceva mai devreme, dacă mergeți la un concurs, la o competiție, fie ea de orice altă natură, că e național, că e internațional, că orice, vă pregătiți pentru încă doar câteva luni, pentru încă un an, atunci când Sensei consideră că aveți o bază solidă în a stăpâni aceste tehnici, câteva dintre ele, pentru că sunt diferite competiții la care puteți mai participa. Vreți să continuați pe viitor, adică vă vedeți într-un viitor, să spunem, peste jumătate de an, un an, practicând același sport? Da, nu aș vrea să renunț. Îmi place foarte mult și abia aștept să fiu pregătită și să intru într-o competiție. Abia aștept să înceapă școala sau abia aștept să intri în sălile de curs de la clubul Jiu-Jitsu Musa și Piatra Neamț? Ambele. Ambele? Da.
Bun. Nu pot să pun școala pe locul 2. Corect? Este pe locul 1. La mine în sală, întotdeauna le spun la toți elevii, școala e pe primul loc, școala pe primul loc și după aia artele marțiale. Poate școala, familia, artele marțiale. Nu am impus niciodată la un elev, n-am impus niciodată în sală ca să lese școala și să preie artele marțiale. Eu sunt conștient și ei la rândul lor sunt conștienți, mai ales că avem două din elevii care au de trecut o treaptă întâia și bacalaureatul, ceea ce e foarte important pentru viața dumnealor, ca să lese școala și să apuce de arte marțiale, să facă... Eu sunt conștient că artele marțiale o să le ajută și pe ele, mă ajută și pe mine, dar societatea, cred că e pe primul loc cu școala și toate treburile astea. Corect, sigur că da. Și, bineînțeles, privind dincolo de aceste examene, dincolo de aceste aspecte, mă rog, în general, societatea românească e destul de greu să răzbești așa prin viață, că ai și unele și altele și de rezolvat una alta și așa mai departe. Dar, fără școală, mă rog, vedeți și dumneavoastră, sunt care au deja școală, câtă școală au nu mai contează, dar, mă rog, vorbim despre locuri de muncă, despre alte treburi care n-au nicio legătură cu sportul, artele marțiale în sine. Bun. Lia, în cazul tău, te vezi peste un an, 2 ani. Unde? La o competiție în artele marțiale sau te apuci de alt sport între timp? M-aș vedea, totuși. Ești așa mai timidă, nu? Prea ești sigură, nu? Domnișoara Andra face și călărie. Da? Face și călărie și not sau ce mai face? Andra, iar te-am botezat, mă scuzi. Așa. Și care e? Acum... Ambele pe primul loc. Ambele sporturi. Bun, pe primul loc. E învățătura, da? Da. Noi sper că nu vei avea probleme la sfârșitul clasei 8, nu? Adică, mă rog, sunt și alți elevi care învață, sau nu prea învață. Nu e cazul tău, evident. Și atunci, cum împaci? Și școala, și călăria, și orele de curs, arte marțiale? Păi, îmi fac și un program. Adică până la ora 5, eu de la 9 la 5 am școală. Așa. Și până la 6, E cam multă școală. până la 6, dacă nu-mi termin temele, am dat-o peste cap. Am înțeles. Adică vii de la școală și imediat te apuci de teme? Dacă vreau să mă mai duc și la artele marțiale, da. Păi atunci să facem școala aia să fie mai scurtă. De la 9 la 2, măcar să-ți rămână vreo 2 ceasuri pentru teme. De la ora 2 eu încep meditațiile în care îmi fac temele. Și dacă mai rămân și după aia... Acum e altceva. Chiar m-ai pus pe gânduri, Andra. Zic, măi, ce? Dar elevii au program de serviciu ca noi, așa, de 8 ceasuri, cu normă întreagă, adică nu... Am înțeles. Atunci, sigur că da. Bun, 3 ore de meditație, nu? De la 2 la 5. Ai timp să faci și temele, plus că, pe lângă faptul că îți faci temele și la cât de bună elevă ești, nu vei avea mari probleme. Îți rămâne și timp și pentru alte teme și să aprofundezi materiile și din alte puncte de vedere. Sigur că da. Atunci felicitări, da. Și la clasa a 12, acum ajungem de-abia la Lia. Dacă se va ivi ocazia pentru a participa la vreo competiție, o voi face cu mare drag. Vreau să precizez în cazul domnișoarei Lia, este olimpică la informatică. La matematică. La matematică, da. Deci în cadrul liceului de informatică din Piatra Neamț, domnișoara este și olimpică la matematică. Și face și sport. Deci nu, dacă înseamnă că e o elevă foarte bună, dar are timp și să facă și sport. N-ar fi fost mai simplu că stau așa cu atâtea ore de cursuri, cu atâtea ore de meditație, cu atâta școală și așa mai departe. N-ar fi fost mai simplu să faceți pur și simplu, nu știu, jogging? Adică, doamne, dau și eu 2 ture de teren, m-am antrenat puțin, m-am pus în mișcoare și una și alta și mă duc acasă să mă liniștesc. După atâtea ore de antrenamente, aproape acest sport devine un stil de viață. Adică
Am înțeles. Bun. Acum, mai avem câteva minute la dispoziție să discutăm și despre altele. Încă un alt aspect. Mergeți la orele de cursuri, da? Ne referim aici la artele marțiale, da? Nu la călărie, nu la școală și așa mai departe. Oricum, peste oriunde este greu să pui la dispoziția cursanților tot ce au nevoie. Când vine vorba de școală, ba lipsesc manuale, ba nu mai lipsesc manuale, ba stai că vi le dau, da, vi le dau de la jumătatea anului școlar, că atunci nu mai am ce, atunci dăm jumătate de manual, că nu mai folosește. Așa. Ce considerați dumneavoastră? Uite, că vorbim despre clubul Jiu-Jitsu Musa și avem toată convingerea că sensei Gabriel Mareș încearcă din răsputeri să vă ofere toate cele necesare acolo la cursuri. Dar ce ar avea nevoie, de exemplu, Tomasina ca să fie ora de curs de arte marțiale și mai frumoasă, și mai plăcută și să învăț mult mai multe lucruri? Ora este perfectă, dar mulți copii nu o execută corect. Și câteodată mi se întâmplă și mie. Să nu execuți corect. Da. Bun, dar mă refeream. Ai avea nevoie de, nu știu, băi, un vestiar să fie al tău. Sau, nu știu, mă gândeam că spui de alți colegi care vin la cursuri și uite așa aruncă cu hainele, gata, eu sunt pregătit pentru a intra. Adică, la aspecte de astea mă mai refeream. Nu, avem vestiare în care putem să ne schimbăm. Așa. Bun. Vă lăsați hăinuțele toate cele acolo. Când mergeți în sala de antrenamente, aveți de toate acolo? Da, avem Da? tot. Ne luăm ghezanii cu noi, le punem pe bancă și când se termină ora, mergem și ne schimbăm vestiare. La orele de arte marțiale te referi, Da. da? Mă gândeam că mergem în bancă, ne lăsăm ghiozdanele, hăinuțele în vestiare și noi ieșim în fața clasei. Nu. Nu? La tablă. Corect. Da. Andra, consider că lipsește ceva deocamdată? Adică ai tot Totul ce e îți perfect. trebuiește pentru a te pregăti în continuare și de arte marțiale, da? Da. Și la călărie dincolo cum e? Tot e bine și acolo. Hai că putem face în felul următor. Facem noi așa, exercităm oarecare presiune ca să schimbe, eu știu, poate calul e prea nărăvaș pentru tine sau ți-ar plăcea un alt fel de căluț să călărești, nu știu. Adică putem rezolva și multe alte chestii. Doar dacă ni le spui, evident, că nu avem de unde să știm. Nu, dar și la călărie sunt vestiare, caii au fiecare grajdul său. Sunt condiții foarte bune și nu m-am plâns niciodată. Și ești în caz aparte. Te ajută, să spun așa, acum mi-a venit ideea, te ajută orele de curs, orele de arte marțiale predate de Gabriel Mareș, sensei Gabriel Mareș, și în celălalt sport, adică și la călărie, sau invers, faptul că faci și călărie te ajută la arte marțiale? M-ar putea ajuta artele marțiale pentru călărie, fiindcă eu mai pun forță. Da. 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 Ne gândim și la faptul că Andra Maria la un moment dat găsește punctele de presiune sensibile ale căluțului și uite așa îl întoarce pe degete. Adică faci ce vreau eu la un moment dat. Da, mai glumim. Da, la tine, Lia, Nu cred că ne lipsește ceva. centura verde, tu deja crești, ai 3 ani deja de arte marțiale, nu ai fost niciodată în postura de a merge la sensei Gabriel Mareș și să spui, domn sensei, până aici, faceți-mi roșii mie de chestia asta, că de când ne strofocăm aici. Nu. Nu? Nu. Nu s-a întâmplat asta. Așa. Consider că toate lucrurile sunt perfecte acolo la sală, da? Da. Atâta timp cât îl avem pe sensei alături și ne împărtășește tehnicile și toate. Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, n-ar spune fetele astea, domnule, să mai scadă și ăștia prețurile la kimonourile din dotare, că e destul de scumpe, știți? Dar Mă pot rog, să vorbesc facem eu la această întrebare? paranteză. Încerc în așa fel în cadrul sălii și la toți elevii pe care am să facem exerciții fără a avea nevoie de mănuși, de cască, fiindcă nu le avem. Deci ele sunt destul de scumpe. În afara țării, în alte săli unde am fost și fiecare elev are personal casca și mănușa lui, fiindcă sunt lucruri personale, ca să spun așa.
Adică la noi, și nu numai în clubul meu, cred că sunt multe cluburi de gen care duce în lipsa materialelor care le avem. Deși clubul la care activăm are în proporție de 60% cam tot ce ne trebuie. Deci saltele, mănuși la câțiva elevi, perne pentru 2 elevi, avem perne individuale pentru fiecare, la fiecare 2 elevi. Deci și eu anual cumpăr în limita bugetului pe care le avem, ca elevul să învețe și să nu stagnăm că nu avem lucrul ăla. Și toate exercițiile le transformăm în așa fel să nu depindem de acele lucruri. Sigur, nu este deloc ușor, stimați prieteni, vă gândiți că, mă rog, în cazul clubului de față, Jiu-Jitsu Musashi din Piatra Neamț, dar cu siguranță este, cum să spunem noi, în aceeași situație, sunt în aceeași situație și multe alte cluburi din România și din județ și din orice alt municipiu important, oraș important din țară. Ajunge și cheltuieli, și de chirie, și de deplasări și așa mai departe. Și am idee și am stat de vorbă în cadrul emisiunii noastre Ești Matinal și cu alți, hai să spunem, sensei și cu alți sportivi ale artelor marțiale, cei drept de altă natură, nu jiu-jitsu, și întâmpinau cam aceleași probleme. Adică când era vorba de o deplasare la un campionat sau la o etapă județeană, interjudețeană, intercluburi și așa mai departe, se descurcau cam la fel, adică unul făcea pe șoferul, altul aducea de nu știu cum, punea de la dispoziție un prieten un automobil din acesta mai mare care să încapă toate. Pe această cale mulțumesc părinților care susțin sportivii și cei de față și toți cei care au fost la competiție. Mai prindem câte un om de bine din Piatra Neamț care ne ajută, ba cu niște bănuți pentru benzină, ba cu cazare în zona respectivă, și sunt puțini, dar sunt foarte cu inimă mare, ca să spun așa, care ne ajută, dar totul trece prin buzunarele noastre. Deci 90% trece prin buzunarele noastre, toate cheltuielile care apar în timpul și la antrenamente. Deci nu trebuie să mergem la competiții ca să nu cheltuim bani. Și la antrenamente ba trebuie să-ți mai iei un unghient că te-ai lovit în cutare loc și trebuie să te refaci până mâine. Ba kimono-ul se rupe și trebuie să mi-l cost sau trebuie să-mi cumpăr altul, că îmi rămâne mic kimono-ul. Corect. Și kimono-urile nu sunt așa de ieftine ca... Nu e nimic ieftin, ca să spun așa. Corect. Sunt cheltuieli în fiecare zi, nu neapărat trebuie să vorbim despre o deplasare super importantă, inclusiv saltele în sală au început să se termine. Vom trece și peste asta. Sperăm să găsim pe cineva să ne ajute. Da. Am înțeles. Acum, cu bune curele, trebuie să mergem mai departe. Așa cum au spus domnișoarele în această dimineață, nici nu mă gândesc să renunț. Nu știu ce motiv serios aș avea să găsesc la un moment dat să renunț și la acest sport, să frecventez cursurile de jiu-jitsu la Musashi Club Piatra Neamț. Bun, acum am depășit emoțiile, v-ați obișnuit cât de cât, da? Să știți că dacă plecați oarecum marcate de la emisiunea asta, îmi fac eu griji după aceea. Cred că o să-mi trebuiască mie cursuri de arte marțiale. Am o rugăminte la dumneavoastră și acum fără niciun fel de reținere. Suntem între noi, ați văzut, suntem prieteni și cu sensei, suntem prieteni cu colegii mei la televiziune, cu atâția telespectatori care ne urmăresc. O dorință, atâta vreau de la dumneavoastră, că ne apropiem de final. Să spuneți și dumneavoastră o dorință, da, ca să fie ascultată și de noi, și de domnul sensei Gabriel Mareș, și, nu știu... Și de Moș Crăciun. Și de Moș Crăciun, da. Timpul trece. Vedeți, imediat vorbim despre vacanța de iarnă și atunci vine și Moș Nicolae și Moș Crăciun. Sigur că da. O dorință. Care ar fi dorința ta, Tomasina, cea mai mare când vine vorba despre cursurile de arte marțiale, despre ce faci tu la artele marțiale, din punctul tău de vedere ca și sportiv la clubul Jiu-Jitsu Musashi Piatra Neamț? Aș vrea ca orele de curs să nu înceteze niciodată. Adică să nu spune sensei, gata, până aici s-a terminat. Am dat faliment, fiecare la casa lui. La asta te referi, nu? Da. Da, am înțeles. Frumos. Asta este dorința Tomasinei. Andra Maria?
nu știu, dar poate fi legată și de o chestie legată strict de cursul în sine. Adică, băi, vreau de la sensei să mă învețe pe mine tehnica aia. Că aia, uite așa, nu-mi dă mie pace, vreau să învăț până la urmă, nu știu, orice altceva. Evident că nici noi nu ne dorim ca Clubul Musași Piatra Neamț să-și încete activitatea din mai știm noi ce motive. Sunt destule, dar răzbatem. Îmi doresc să nu se schimbe nimic la club. În ce sens? Adică să rămână așa cum este, perfect. Așa cum se desfășoară Da. antrenamentele, da? La asta te referi? Să învăț cât mai multe tehnici noi. Așa. Ai idee de tehnici? Ai prins până acum ceva? Ai 3 luni, Da. nu am înțeles. Și care ar fi tehnica aia care tot nu-ți dă ție pace? Mă, uite ce frumos arată. Mă încurc un pic la kata, yanshu. Așa, Aia mi-e frică să o greșesc uneori. așa. Considerând că și asta este o dorință de-a ta foarte mare, să răzbați și peste acest exercițiu, să fie perfect la un moment dat și să auzim de Andra Maria la nu știu ce competiție, că a câștigat taman pe exercițiul ăsta pe care l-a prezentat ea în cadrul concursului. Și acum mergem și către Lia. O dorință a ta. Aș dori să facem mai mult antrenament la perne. Sună bine. Perne, saltele, o plapă mă dați-mi. Da. Asta ce implică exercițiul ăsta la perne? Să lovim cu pumnii în perne. Așa. Da, cât mai multe perne. Am notat. De fapt, ne-am dorit și noi aici la studio câteva perne. Da. Atât? Da. Am înțeles. Bun. Și acum o să-l ascultăm și pe Sensei Gabriel Mareș. Dorința sa cea mai mare care este? Dorința mea cea mai mare e să mai fim invitați la dumneavoastră, că Cu cea mai mare e plăcere. una din televiziunile care susține sportul nemțean. Și în restul să fim sănătoși, să putem ajunge unde își dorește fiecare, nu la perne sau la sală, ci în competițiile de mare aventură în România. Am înțeles. N-am vorbit deloc de competiții, dar ceva în viitorul apropiat? În noiembrie vom organiza împreună cu clubul, cu încă două cluburi din Piatra Neamț, clubul Senșin, condus de Emil Tărântuș, și clubul Roin, condus de Ionu Ștefănescu, de Sensei Ionu Ștefănescu, o competiție multiplex, Shotokan, Kyokushin și Jiu-Jitsu în Piatra Neamț. Vom ține la curent. Am înțeles. Să știți, fetelor, și domnul Sensei Gabriel Mareș s-a convins de acest lucru. Până acum, cu cea mai mare plăcere, ușa, cel puțin în cadrul emisiunii noastre, este mereu deschisă pentru dumneavoastră. V-ați simțit bine? Ca să știu. Dacă considerăm noi la un moment dat, atunci când sunteți mai libere cu școala, evident, și nu aveți prea multă bătaie de cap, nici cu antrenamente, nici cu alte genuri de sporturi și așa mai departe, vă adresăm invitația. Veți onora acea invitație? Da, Da? convenit. Bun. Cu mare plăcere. Invitația este deja adresată. Vă așteptăm, dați-ne un semn și ne reîntâlnim aici și discutăm și despre alte tehnici și despre alte cele. Mulțumim foarte frumos și domnului Sensei Gabriel Mareș. Mult succes pe mai departe. Cu siguranță vom vorbi și despre acele evenimente care se apropie spre final de an în artele marțiale, cel puțin aici pe plan local, și ori de câte ori ușa este deschisă. Vă mai amintiți, cu domnul Sensei Gabriel Mareș am discutat într-o emisiune săptămâna trecută, dacă mă înșel, oricum despre armele de luptă din artele marțiale. Iar încă un subiect care trebuie băgat în seamă, de ce nu. Mulțumim foarte frumos, fetelor! Mult succes pe mai departe! Mulțumim. Și vă mai așteptăm. Stimați prieteni, scurtă pauză publicitară, imediat se apropie și informațiile pe scurt, rămâneți.